Salut și bine ai venit pe episodul meu. Astăzi vom face aici un film, un joc aici șmecher. Stai, gata. Pe acest canal, cum ați văzut, va apărea și Mario. De fapt, nici n-ați văzut. Sunt cam sas puțin. Cred că ar trebui să mă gândesc la descriere să mai pun și Mario. Că vor apărea și videouri de-astea cu Mario, dar... Hai să-i dăm Lana. Când a murit asta așa repede, de-abia 30 de secunde și a murit, nu cred, bă, băiatule, că s-a întâmplat... Nu, fugi! Cum fugi pe jocul ăsta? Care nici n-are o logică, de ce trebuie să omorâm un pește cu ceva mai ceva de el. Bebeu! Hai că l-am omorât. Yeee! I-am dat! Mamă, băieți! Un minut. Și eu înainte am făcut să văd cât fac pe unul normal și făceam efectiv 2 minute. Pe un boss fac 1 minut. Hai că fac toți bossii. Gata! Gata, băieți, fac toți bossii. Hai să-i dăm back to free play. Să țin așa? Cred că da. Hai să-i dăm... Bă, mi-amintesc că ăsta a fost și motiv. Ei bine, el m-a mai jucat de vreo 6 luni. Chiar n-am filmat acest de ăsta. Înainte am mai vrut să mai filmez, cam așa, după 6 luni așa. Tot cu Mario, dar... n-am mai filmat. N-am mai filmat chestia asta. Hai să-i dăm blanc. Așa ne gândim. Ok. Să nu dea. Băieți, știți momentul ăla când vreți să dați un rage quit acum? Uitați în moment. Poți să apoși? Momentul ăla când dai rage quit și nu mai poți. Eu tot vreau să dau unul. Hai să vedem. Decât doi, adică îi dăm pe prințesa Madame. Hai, prințeso, de pup, papa. Pardon. De pup, papa. Sar Bebeu. Ăsta de-abia s-a enervat. Băieți. Bebeule. Dacă trag eu. Este! Eu zic că m-am ales. Da, este, băieți! Acum moare Luigi. E perfect. Și acum va muri Luigi. Și... acum am cu... Ce vrei? Deci voi fi chiar eu. Deci să mai dau una. Și nu voi fi eu. O fi ori Daisy, ori Luigi. Aoleu, ce? Eu cred că sunt eu. Este! Am avut dreptate că... am sărit pe el și n-am făcut nimic. What? Ok. Ok. Acum va veni Luigi. Dacă aveți minte să vă gândiți, da. Chiar vine asta. Deci eu nu înțeleg de ce Mario nu poate să o ia prin partea stângă. Am fost înaintea ei. De ce? Ai viața de corist. Da, e perfect. Hai să vedem.
Hai că îi dau back to free play. Hai să facem și ceva cu One vs ceilalți rivali. Bă, să știi că aș vrea. Da, cam așa. Să ne controleze prințesa, că tot ea e cea mai șmecheră. Prințesa Peach. Băieți, ca idee de ce am scris pe descrierea episodului cu... Nu mai știu cu ce era. Nu mai știu, chiar nu mai știu. Bebeu. Bebeu. Deci a mai rămas decât bebeul eu. Nu, de ce am stat aproape? Hai că îi dau mai dau trailer. Cam așa vor fi episoadele de Super Mario, nu, de fapt Mario Party, nu. N-am Party 10. Hai viață. Cred că am jocul ăsta înainte să se lanseze Party 10. Cred că da. Cum înainte să se lanseze Party 10? Dacă trebuie să te uiți și la aia. Meu. Hai să merg, aoleo. Aoleo, bebeu. Vezi? Concentrare. Yeee! A câștigat, a dat replay și am câștigat acum. Win. La toți? Apărea acolo la Luigi și mă gândeam, what? Cum adică Luigi a câștigat? Că Luigi a ieșit primul, da? Acum am înțeles. Ia, ăsta. Ce trebuie să faci? Sunt chiar curios. Băieți, mai știți colindul ăla cu am venit la vânătoare, dom, să nu lăsăm. Uitați-l și în viața reală, băieți. Fugi! Ce face, mă? Ăsta e afecat? Bă, dar du-te la aici. Animal cu două creiere. Fugi, bebică. Bă, da, de ce aia lui Peach merge mai repede? Băieți, deci m-am dus în dreapta lui Mario, dar e stânga. M-am dus așa în perete. Și n-am putut să merg în perete. Era perfect. 8 minute, băieți. Perfect. Îi dăm... Fugi, bebeu. Trebuie să știi și pe unde o ia. Hai, Peach! Nu mă omorâ, domnul polițist, nu sunt vinovat. Oh. Nu, de ce? Poți că chestia e prea rapidă. Și mă jur, băieți, dați-vă și băieți și fete. Trebuie să zic și fete. Chiar dacă eu vreau să zic de băieți, da? Hai, facem unul. Numit. Ăsta. După aia gata. E deja filmăm de prea mult timp. Dacă nu filmezi peste 15 minute sau 10, nu mai știu, poți să primești ceva mai greu să postezi video. Nu! Gata. Nu s-a întâmplat nimica. Cred, da, la 15 minute nu se resolvea. Aoleu, băieți, mamă, băieți, aoleu, băieți, nu, haide, băieți, haide.
Hai eu cu fratele meu, haide! Este cu fratele meu! Băieți, pot să zic un lucru decât că ăsta a fost episodul. Ăsta a fost episodul deoarece la casă a fost mai lejer, dar n-am. Ăsta a fost episodul, nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe și na, pa, pa!